A doua oară. Gardul cu tine, Mariane. Ia când acum așa, bagă-ne pe YouTube! Mai ales pe cercat. Bagă-ne! Eu pune prală! Ia-te, merg spate! Da. Uite, Schumacher parole. să video să cad pe spate! Mai nu zic că merg pe spate! Nu te goli! Curvă! Ta-da! Ciortan, bagă-l pe role! Mai ca și o dată ciortane pentru toți savanții care ne urmăresc. Fă un șpagat aici! Fă și tu un șpagat chiar. Fă un șpagat. Ia uite ăsta cu o rolă! Oh, Schumacher într-o rolă. Da, Și cum se duce? Ia să-i muțai cum te duci! Ia mățai, hai. Test de viteză. Stai așa că te ia cu radarul. Vino încoace. Hai mă, vino încoace. Că te iau cu radarul. Suflă aici, suflă muie asta. Asta suflă muie. Ia uite mă cine vine! Oh, pro! Marci, ia să mergem la picioară. Hai mă, broasca de lie. Marte, cât ai zis că prinde asta? Asta cât ai zis că prinde? 250. Eu nu prinde aia. În goarnă. Prinde aia 260. Nu prinde? Nu prinde. Uite, băi, nu te ne bagă pe YouTube. Mă bagi eu că se mai zmeche. Ei, ce să mai iau să-mi pui? Bau. Cu tine. Ciortane, de seara să te uiți că ești pe net, băi! Ești vedetă! Vedete în figuri? Da, băi! Cred că vedete în figuri.